Bună ziua, prieteni! Astăzi, 6 iulie, vom citi canonul de rugăciune către Sfântul Cuvios Sisoie cel Mare. Locuitor pustiului și înger în trup și de minun făcător te a arătat, purtătorule de Dumnezeu, Părintele nostru Sisoie, cu postul, cu privegherea, cu rugăciunea, cerești daruri luând, Vindești pe cei bolnavi și sufletele celor ce aleargă la tine cu credință. Slavă celui ce ți-a dat ție putere! Slavă celui ce te-a încununat pe tine! Slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tămăduiri! Să cântăm Domnului celui ce a povățuit pe poporul său prin Marea Roșie cântare de biruință, căci cu slavă s-a prea preaslăvit, sfinte cuvioase părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prin rugăciunile tale, părinte, înviază-mă pe mine, care sunt omorât de patim ca unul ce stai acum cu îndrăznire multă înaintea vieții. Sfinte cuvioase, părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Lepădând poftele trupului, părinte, te-ai luminat cu pofta cea dumnezeiască și ai părăsit toată negura patimilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! primind, părinte, înăuntrul inimii tale raza cea fără materie cu dragoste ai urmat după cel ce te-a chemat, Sfinte Sisoie, părintele nostru, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-mă pe mine, care sunt învăluit cu viforul tuturor dezmierdărilor, tu, ceea ce ai născut pe Mântuitorul, care este liniștea toată lumea, prea curată fecioară. Sfinte cuvioase, Părinte Sisoi, roagă lui Dumnezeu pentru noi! Cu tărie ai supus trupul cugetului cuvioase, iar sufletul a arătat neplecat robiei patimilor. Sfinte cuvioase părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu osteneli, înțelepsește bine lucrând al arătura sufletului tău cuvioase, ai odrăzli spicul nepătimirii și al minunilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu nemurirea făcătoare de viață te-ai îmbrăcat, mărite, urmând Lui Hristos drept aceea, ți-a dat ție harul de a învia și morții, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Loc de sfințenie și masă înțelegătoare care ai ținut pâinea, Hristos, viața tuturor, te lăudăm pe tine, Preacurată Fecioară! Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne. Tu ești lumina celor întunecați, și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit am, Doamne, taina economiei tale, înțeles am lucrurile tale și am preazlăvit Dumnezeirea ta. Sfinte cuvioase, Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu ploaia harului a izvorât râuri de minori care curăță de spurcăciuni pe cei ce cu credință năzuiesc la tine, fericite părinte, sfinte cuvioase părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu rugăciunile cele de toată noaptea și cu stările în picioare de toată ziua curățindu-ți sufletul, l-ai făcut pe el locaș treimii cuvioase slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Depărtatul te-ai fugind în pustie și ai așteptat acolo pe Cel ce te mântuia pe tine de împuținarea sufletului și răutatea, prea fericite, Părinte, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Munte netăiat te-a văzut pe tine o dinioară a vacum prea curată, din care s-a arătat Dumnezeu și ne-a înnoit pe noi care eram sub păcat mânecând strigăm ție, Doamne, întuiește ne pe noi, că Tu ești Dumnezeul nostru, afară de Tine pe altul, nu știm. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Făcându-te lucași Dumnezeirii cele în trei sori și ai șters chipurile patimilor din sufletul tău, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, omorându-ți cugetul, trupului tău, purtătorule de Dumnezeu, a inviat morții cu ajutorul Harului și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut pe soarele Harului cel neapus, luminează-mă pe mine, cel întunecat. Sfinte cuvioase Părinte Sisoi, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Având înfrânare, rugăciune, dragoste curată, smerire întărită și iubirea adevărată către Hristos, ai scăpat de pierzarea chitului celui viclean. Sfinte cuvioase Părinte Sisoi, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dumnezeu ți-a îndreptat cărările tale, cele către El. Cel tare te-a făcut pe tine cu adevărat tare, ca să calci pe capetele șerpilor și al scorpilor, purtătorule de Dumnezeu prea fericite slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu plecarea ta, cea către Dumnezeu, te-ai făcut, te -ai făcut arăta Dumnezeu cu dragostea cea de plină către lumină. te a arătat și înger pământe și om ceresc purtătorule de Dumnezeu Părinte. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară Marie, odorul cel prea curat al fecioriei, curățește-mi gândul de negura patimilor, și umple inima mea de har și de dreptate, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și te rog, ridică-mă din adâncul răutăților, căci către tine am strigat și mă, și mă auzi Dumnezeul mântuirii mele. Sică strind înger pe pământ, te arătat, luminând cu vioase, gândurile credincioșilor cu Dumnezeu semne totdeauna. Pentru aceasta, pe tine, Sfinte Sisoie, cu credință, te cinstim. Tinerii evreiești au călcat în cuptor văpaia cu îndrăznirea și focul în rouă l-au preschimbat, cântând, binecuvântat ești, Doamne Dumnezeule, în veci. Sfinte cuvioase, Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Toată lumina Duhului ai primit-o cu mine curățită și te-ai făcut luminător credincioșilor care cântă. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeule, în veci! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu focul cel dumnezeiesc al înfrânării ai ars spinii păcatului și te-ai mutat către lumina cea înțelegătoare cântând. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeule, în veci! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Mântuiește-mă, Maica Mântuitorului, pe mine, cel cuprins în adâncimea păcatelor și mă răpește din toată răutatea vrăjmașului, ca mântuindu-mă să măresc ajutorul tău. Sfinte cuvioase Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Slujindu-te de rugăciune încetate, ai lepădat stricăciunea patimilor de la suflet și ai curățit vederea cugetului tău, Drept aceea, Sfinte Sisoie, te-a învrednicit ca un proroc a vedea mai înainte cele viitoare cu bună credință cântând. Preoți, binecuvântați, popoare, prea înălțați pe Hristos, întru toți vecii. Sfinte cuvioase, Părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îngerește-ai viețuit fiind în trup, cuvioase, și taberele cele potrivnice le-ai biruit, Drept aceea cu veselie te-ai sălășuit, părinte, în viața cea fără materie, unde sunt cetele îngerilor, cu care împreună acum cânți, preoți, binecuvântați, popoare, prea înălțați pe Hristos, o toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu, cu sfințitele tale rugăciuni către Dumnezeu curățește sufletul meu, căci sunt împresurat de spinii patimilor și de robia care mă cuprinde. Miluiește-mă, Părinte, purtătorule de Dumnezeu, ca, ca, ajungând curat să cânt, tineri, binecuvântați, preoți, lăudați, popoare prea pe Hristos întru toți vecii, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind sfințită de Duhul, ai primit în pântecele tău pe făcătorul firii omenești și în chip de negrăit, l-ai născut pe el fecioară prea curată. Pe acela neîncetat lăudându-l cântăm, tineri, binecuvântați, preoți, lăudați, popoare, prea înălțați pe Hristos întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și prea înălțându-l pe dânsul întru toți vecii. De șapte ori cuptorul chinuitorul caldenilor la ars nebunește pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia de o putere, mai mare mântuiți făcătorului și mântuitorului a strigat. Tineri, binecuvântați, preoți, lăudați, popoare prea pe Hristos, întru toți vecii. Sfinte cuvioase părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu sa minune înfricoșătoare în vremea dormirii tale, căci strălucea fața ta, părinte, mai mult decât soarele atunci când au venit cetele sfinților ca să ia duhul tău, și să-l ducă la Dumnezeu făcătorul tău. Sfinte cuvioase părinte Sisoie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îndulcindu-te de frumusețile cele dumnezeiești, îndumnezeitule după har și luminându-te cu luminile cele prea de acolo, întuiește cu rugăciunile tale de stricăciunea cea întunecoasă a patimilor pe cei ce cu credință cinstesc pomenirea ta, cea purtătoare de lumină, prea fericite părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slujind lui Dumnezeu cu vioșie, te-ai făcut drept fără de prihană, depărtat de toată răutatea, cu vioși și fără de răutate. Pentru aceea, pentru aceea s-a odihnit treimea în inima ta și acum în chip arătate îndulcești de dânsa părinte, vrednicule de raudă. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din fapt, nici de cum nu este într-un mine mântuire că, umblând pe cărarea cea potrivnică, m-am umplut de întuneric. Dar tu, ceea ce ne-ai răsărit nouă lumina, cea din lumină, luminează-mă și mă mântuiește și nu mă trece cu vederea pe mine, care pierd în chip cumplit, prea curată fecioară. Înfricușat, înfricoșat, înfricoșatul s-a tot auzul de nespusa lui Dumnezeu pogărâre, că cel prea înalt de voie s-a pogorât până și în trup din pânte ce fecioresc făcându-se om. Pentru aceea, pe prea curata născătoare de Dumnezeu credincioșii o slăvim. Cu puterea înfrânării și cu fapta virtuților ai omorât dezmierdările trupului înțelepte. Drept aceea, crescând prea ales în urcușuri, ai ajuns către calea cea aleasă, Părinte, și stai pururea înaintea lui Hristos împreună cu îngerii, sfinte, sisoie, Părintele nostru. Și hrănitoare a lui Dumnezeu, și Maică te-a numit pe tine cu limba cea de Maică, propovăduitorul Harului, cunoscând prin Duhul a fi Dumnezeu cel din pântecele tău. Iar când s-a născut, l-a arătat fecioară cu degetul zicând: Iată mielul care ridică păcatele lumii. Maica ta, cea fără de Prihană, Cristoase, văzându-te mort pe cruce întins, striga: Fiul meu, cel împreună, fără de început, cu tatăl și cu Duhul, ce rânduială spusă este aceasta prin care ai mântuit zidirea cea înțeleaptă a mâinilor tale, cele prea curate. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile prea curate, mai citale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută prieteni să ne revedem cu bine și la alte filmări.